Salutare și bun venit la un nou episod. Azi nu jucăm Brawl sau jucăm Free Fire, dar Free Fire nu mai e la mod, așa că nu o să mai postez Free Fire, să știți. O să facem o promovare și dacă vreți și voi o promovare, puteți să... Stați așa. Așa. Stați așa. Așa. Puteți să dați și voi acolo un like la băiat, să facă și el 30-20 de abonați. Are și el un abonat pentru că m-am abonat la el, că sunt prieten cu el și mi-a zis să-i fac o promovare cu câți mai mulți abonați, de exemplu cu 30. Și dacă vreți să vă fac și vouă promovări, adică de exemplu vreți 100 de abonați, eu o să vă fac, doar că trebuie să donați un euro. Sau dacă vreți, puteți să donați 25 de lei PaySafe sau 5 lei PaySafe sau nu știu, habar n-am. Cât vreți și am să vă fac promovare. Da, și cam atât cu această promovare. Ne revedem data viitoare cu o nouă promovare la alți YouTuberi, la alți oameni, de exemplu. Da, și nu uitați de un like la băiatul ăsta. Și asta să dau și eu mai încet așa. Nu uitați să dați și voi un like. Are și el un abonat, 3 vizualizări, un like și nu uitați să vă abonați la el, să facă și el 20-30 de abonați. Da. Deci eu am fost King Leon și ne revedem data viitoare cu o nouă promovare. Pa, pa.